Salutare tuturor, numele meu este Valerius Cezar. Am acceptat provocarea Ice Bucket Challenge, transmisă mai departe de Matei Damian. Apropo, provocarea a fost transmisă tuturor celor din 12 așa că așteptăm cu drag videoclipurile voastre. Și de asemenea a fost și o strângere de like-uri pe pagina mea de Ask.fm și așa că am acceptat cu drag. Înainte de a vă arăta videoclipul, totuși am de făcut câteva precizări. Și anume, există câteva reguli la această provocare. Una dintre ele ar fi, ca să faceți Ice Bucket Challenge, trebuie mai întâi să vă provoace cineva, nu faceți voi de nebun. De asemenea, se numește Ice Bucket Challenge, nu Cold Water Challenge sau Water Bucket Challenge, așa că găleata voastră sau vasul care o folosiți trebuie să conțină gheață, trebuie să fie sloi apa aia. Eu mulțumesc prietenilor mei, am avut sprijin, că na, pentru asta sunt buni prietenii, am venit cu gheață destulă. Așa. Și mai este o chestie care lumea nu știe despre Ice Bucket Challenge, și anume, Institutul ALSA din Statele Unite ale Americii a creat această provocare pentru a strânge fonduri în găsirea unui remediu la boala ALS, scleroza laterală amfiotică, varianta în română, o boală foarte dificilă care afectează sistemul osos și nu are niciun remediu, iar un raport recent arată că în Statele Unite ale Americii sunt aproximativ 30.000 de oameni bolnavi cu această boală. Un număr destul de măricel, însă insuficient pentru investiția de, eu știu, probabil câteva milioane de dolari în descoperirea unui remediu. Asta a fost hotărârea farmaciilor din Statele Unite ale Americii, nu au vrut pentru că au găsit această cercetare a fi improfitabilă, așa că cei de la ALSA au lansat această provocare pentru a strânge fonduri. Astfel, cei care nu acceptă provocarea trebuie să doneze $100, o să las în descriere un link unde puteți dona și voi dacă doriți, iar cei care o acceptă tot donează, însă o sumă mai mică sau rămâne la latitudinea voastră, cât doriți să donați. Am donat personal, am folosit cardul personal, așa că nu pot să vă arăt o dovadă anume, dar vă garantez am donat o sumă micuță, fiecare după posibilitățile sale, însă ceea ce contează este să donezi. Așa că un lucru foarte important, după ce ai terminat chestia asta cu Ice Bucket Challenge, după ce ți-ai turnat găleata în apă în cap, trebuie să provoci și tu mai departe ale 3 persoane. Persoanele care doresc eu să le provoc mai departe sunt Florea Alin, Pisău Alexandru și Adrian Ivașcu. De asemenea, asigurați-vă că le dați tag unde veți posta videoclipul, pentru ca ei să știe de fapt că i-ați provocat. Și fără alte adăugări, hai să vedem videoclipul, nu? Gata? 1, 2. Easy, easy. Ușor. Ușor, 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 ușor. Hai. Îndu-te mai încoace. Am prins urletul. Mai am câteva lucruri de adăugat, vreau să le ofer niște mulțumiri speciale prietenilor care mi-au fost alături în această experiență, să zicem. Vreau să mulțumesc lui Matei Damian și Rusu Roxana pentru ajutor cu camerele cu care am filmat.
Frangulea Damian și Florea Alin, care au venit cu gheață să-mi ajungă. Și de asemenea lui Adrian Ivașcu pentru frumosul logo. Foarte mișto. Ok, ciao!